să facem uța, uța. Dar ce bă, nu? Hai, nașule! O să mă săpadă. Bă, băieți, vă bucurați, mai avem de uite aici cel mai greu. Hopa! Bă, da, am mers și până aici, am mâncat. Câte ori am? 3 ore, 4 ore. Destul. Da, pe zăpadă ce vreau. Dacă era uscat. Filmează spulsa. Haide, băi! Filmează-mă și tu. Dar cum? Filmează-mă pe mine, nu filmează și tu. Hai să facem uța, uța cu mașina mea căruța. Hâța, hâța, că o să ningă de nu mai găsim mașinuța. Sinuța. Bă! Băi, nenorociților, bă! Georgica! Dacă mi-a zis Georgica, mi-a pus Dumnezeu una în cap, iar. Cred că vezi pe listă. Ha? Sunt alți pe listă. Nu, tată, nu, chiar eu nu mai rezist. Și până la cabană. Bă,